Aproximativ 70% din drumurile din capitală sunt într-o stare deplorabilă și cu termenul de exploatare depășit. Întreprinderea municipală Exdrupo a început plombarea drumurilor municipale și își continuă activitatea din data de 4 ianuarie. Șeful Direcției Generale Transport Public și Căi de Comunicații a declarat că vor inspecta toate drumurile din capitală pentru constatarea gropilor apărute și pentru a pregăti plombarea lor. Primarul Chișinăului Ion Ceban a menționat pe site-ul primăriei că lucrările de reparație continuă, iar la moment urmează să fie reabilitate trotuarele de pe strada Alexandru cel Bun și Tighina. Urmează să fie reabilitate infrastructura carosabilului și a trotuarelor. În total, Alexandru cel Bun 2,1 km, Tighina 1,6 km și foarte, foarte mare porțiune de trotuare pe ambele aceste străzi. Vom lucra pe porțiuni, vom încerca să facem ca acest disconfort să fie cât se poate de minimizat. Cetățenii din capitală consideră că starea drumurilor rămâne a fi la fel de rea precum au fost, alții însă fiind de părerea că acestea au devenit mai bune comparativ cu anii precedenți. Drumurile cum sunt, ele trebuie reparate, dar să repară, să faci, să cunoaște că e mult mai bine decât cum era fost o perioadă lungă. Nu se repară, e bine că se repară. Foarte rău, foarte, foarte rău. Altă părere nu pot să spun. Pentru pieton e foarte bine. Ne place. Oi, sunt minunat. Super! Rele, dar mai bune decât au fost. Dacă să luăm drumurile din centru, cred că sunt bine amenajate, dar drumurile suburbane, ca de exemplu, sunt niște drumuri care sunt în stare foarte urât. Și cred că primăria ar trebui să investească bani din buget și să repareze aceste drumuri.